episod din cariera mea de YouTuber. Azi avem un joculeț pe nume Blitz Brigade. M-am încurcat. Și aici avem niște diamanți și niște bănuți. Sper că îți cumpere armele. Uite, cred că le faci de aur. Asta mă învață pe mine acum. Cred că. Hai să vedem. Aici putem cumpăra, nu știu, uitați, aici și putem cumpăra cu 36 un tank ori o mașină. Putem poate la pistole ceva, putem cumpăra ceva, practic nu sunt bun nimic, din aici la arme, las 50. Poate ceva la asta, poate 30. Pistol, poate mă gândesc la diamant. Dar nu cred că e ceva mare. Ce că să mă vedem? Poate să te blochezi. În alba. 160. E mult, frate. Bă, pot să... Bă, le cumperi cu diamante, da. Luăm un tank. Am luat un tank. Ba, asta e bine că am luat un tank. În ce mapă are? Vezi, asta, să încercăm. Aici o mapă care mi cred că e mai ușoară. Hai odată, măi! Mergi greu găsești serverele. Dacă nu găsești cineva, pide să pun pauză pe filmare până să fie. Da, o să pun pauză pe filmare. Bine, am revenit. Hai să intrăm în echipă. Nu știu ce. Bă, să intrăm în echipă. Mă zic, nu știu alea. Să alea, că o să trebuiască să dacă suntem tot aici, avem și mașini și tank. Eu unde habar n-am. Să dacă să-mi pună sensibilitate, bine se pune. De aici. Comande. Sensibilitate. Ce? Un tancul. M-a supărat rău pe ei. Lua tancul. Parte. Scriu, mă. Dacă vine tancul. Ce gros mișcă tancul ăsta. Îmi place tancul. Greu de controlat. Am lag. Cred. Păi eu cu cine joc? Ori nu spune, ori omul ăsta are o grămadă de viață. Păi eu nu știu să mă mișc, nu mă știu să fac deja. Așa, așa. Acolo vreau eu să ajung. Am înțeles. Așa. Ce sărac. Tank. Hai. Păi nu știu să merg cu tancul. O să mănânci așa.
Nu câștigă. Cum? Habar nu. Evalu 1. Adică să nu am de 5 minute și 11. Am făcut un kill, asta a făcut 5. Și-au mașină de data asta. Poate și-au făcut mașina. Poate să-i ieftinit. Mașina. Cu mașina e mult mai ușor de controlat. Mai e ca o mașină. Numai că trebuie. Știi cum faci. Dacă nu știi să manevrezi. Măsiră. Hai și Tomu. Nu e atacați. Hai mă, atacați. Atacați, mamă. Vă primesc eu și pe voi și pe tine îi primesc. Și cum îi primesc pe toți. Double kill. Hai, mama. Mai atacați voi. Am o grămadă de viață, așa. Trag acolo, mamă. Ce fac la săraci? Ei, trage, mamă. Trage cu mitraliera aia. Hai, cine o veni? Mă ajute. Bă, am înțeles. Așa să fac curbele. Că eu pe săraci. Oamenii n-au ce face. Se respawnează și mor. Bă, cu ce trage? Frate, ce fac ăștia? Bă, ce fel de arme au ăștia, mă? Au arme din titan. Dacă tot e 0, hai să mai tancul. Tancul are mai mult, tancul are 5.000. Ia bă, câte. Trag acolo. Toți. Tancul meu e ușor, tancul meu e greu de control. Cred că o să lăsăm tancul aici. Și mă duc să iau mașina. Bă, mai numai tancul. Nu urcă în tank. Hai! Oameni buni, scuzați. Stați alea, că vorbești un om tâmpit. Stai alea, că să-i dau morți. Stai alea, că ăsta vorbește ca tâmpitul. Așa, bravo. Poate ai închis onorul. Ce l-a ratez pe om. Ce scapă omul. El basma acurat. Bă, tu vrei să tragi mine? Că vrei să tragi mine, du-te la tine acasă. Vrei să tragi mine? Hai, arătați-vă. Dacă trag odată în voi, vă sparg. Eu odată trag și acolo. Ce-i fac la fraier? Trag că pot, nu fie. Și poate fac un kill. Au venit om. Hai, bravo.